anul 2020, I managed to finish a photographic project that had been postponed Ok, for years. deci în acest episod noi ne vom juca Bedwars. Bedwars mai că mai așa, mai de pe Wish, să-i spun. Mă joc seara. Deci îi vezi nume, nu mă speriați. Nu mai postat de mult și îmi pare rău, dar ne vom juca un 4v4v4 www. Ok, nu cred. Deci nu se nimica. Ok. Asta deja are foarfecă. Ne plânge. Gigi plângător. Eu voi sta aici, voi fi pus în priză. Mă voi duce lângă cea mai apropiată bază și voi încerca să-i sparg. Deci merg. Mă iau. Ok, o să-mi iau asta și o să mă duc. Mă duc cu gel. Deja e la sport. Bombă! Da, au să vii mai bune. Mă uit. Bă, nu? Mamă! Mamă, e bătut. Ot, copii. Dai seama? Puternic. E băiat. De băiat. Văd că știu boșii. Și mă duc repede. Ok, pun eu. Nu prea ne-a dăcat că pun repede. Și-o pus din ăla. Bine. Așa-și face și eu, sincer. Ok, o să stau aici. Ce văd acest? Nu, ok. Da, ce să zici? Noroc cu farfecă, pentru că fără farfecă nu poți spargi patul. Normal se păgea cu toporul. Nu? Serios? Hai, boss! Boss! Fugi! Fug! Eu fug pe aici. Fug! Fugi! Fugi! Cu siguranță nu o să stea. Dracu, unde se aruncă. Și-a pus... să merg eu aici la el. Eulu. Uai! Ok, nici eu nu sunt prea pro. What the fuck? Că spulge, bă! Era un mic bug. Eu ăsta... De cine aici? E un mic mutat. Ia. Ce avei aici? Le-a furat Gigel.
să iau o sabie mult mai bună. Hai că am luat mai bună. Să punem chest, dotării. Ca astea. Ca să mai cheltui gold. Hai și astea. Și să mă duc în mijloc. În mijloc voi lua niște emeralde. Voi lua 7. Da, 7 voi lua ca să-mi iau una de invizibilitate și și o sabie de diamant. Ia scade, era scade. Trebuie să-mi iau un sponge. Ok, la fix, mișto. O să fac niște de și un sponge. Care era sponge-ul? Nu știu, am un sponge, ăsta-i. Sponge, dar eu așa spun eu. Da. Acum mă mulțumesc. Parcă vreau să mai copilăresc măcar un pic. Exact. Cât de mult s-a schimbat. E bușeanul de altă dată. Acum devine bărbat. Dar anii trec. Oh, nu! Anii nu mai trec. Deci, oficial, rămânem la minutul 60, ora 23, în anul 2020. Deci, cum erau toate mimurile, așa se întâmplă. Ai cheltuit toți banii pe lună. Ok, nu e mare bronzul. Oh, nu era scad. Și dacă cădeam era nasol. Foarte nasol. Hot sponge. Cât aveam? 1. Serios? 1. Să nu că a fost cineva pe aici. Eu aici caut doar emeralde. S-a înțeles? Emeraldele fac parte din viața mea. Dar ce e aici? Și pot să ascunde? Avem unul. Am crezut că e cineva din echipa rea. Bacuș a găsit și vecinul să tușească. Nu știu, vecinii se plimbă chiar ciudat, adică sunt foarte ciudați. Bă, ce are, bă? Bă, nu vii la mine în casă, vecina e nebunit, ce ai? Bă, lasă-mă că filmez aici, bă. Te dau la poliție. Ok, nu știu ce se întâmplă cu vecinii mei. Te rog frumos, te pun pe YouTube. Pe vecine. Nu fi. Că te pun. Fără glumă, fără... De asta, te pun pe YouTube, vecine. Ești acum... Ok. Deci mai întâi voi intra peste mine. După aia... sună la ușă. Și acum... au plecat. Apropo, am și geamul deschis, deci... voi intra pe geam mai întâi. Voi intra peste mine aici. Băi, ce înseamnă să ai vecini? Hashtag vecini. Vă rog, hashtag vecini. Hashtag vecinul. Hashtag vecinul nebun. Poate mă aude. Cine e acolo? Unul din echipa mea, dar în fine. Mai trebuie unul. Mă duc sus, ok. Bă, deci nu înțeleg ce are vecinul. Acum a intrat iar. Ieși afară! Bă, tu ai auzit? Te rog! Vecine! Ok, am câștigat. Nu mai pot să joc cu mici când nu mai pot să filmez 2 minute, deci hai pa!